Și Olivia și următorul meu invitat poartă exact aceeași culoare. Bună dimineața, Florin Alexandru, kinetoterapeut, bine ai revenit! Bună dimineața, bine v-am regăsit! Ce frumos ne-am asortat Colorați. toți trei, într-adevăr! Bine ne-am regăsit colorați! Da, uite, vorbim așa, ca două portocale din acest platou în această dimineață. Ele se rostogolesc, dar înțeleg că noi astăzi vorbim despre copiii care au tulburări de echilibru. Care se rostogolesc prea mult. Prea mult, da. Da. Sunt semnale care îi dau pe aceștia de gol, care sunt acele aspecte care ar trebui să ne îngrijoreze și să ne trimită cu gândul că nu urcă scările suficient de bine, se bălângă-ne poate. Sunt situațiile în care copiii se împiedică foarte des. Acei copii care cad foarte des, se lovesc foarte des în urma căzăturilor normal, sunt copii care, din cauza lipsei de echilibru, pentru că mecanismul de echilibru fiind foarte complex, există legătura între urechea internă, aparatul vestibular, între sistemul muscular și văz, că fără ne cam dezechilibrăm sau e destul de greu să rămânem echilibrați. Atât timp cât cele trei nu funcționează corect, apar problemele de echilibru și vedem copii care cad foarte des, care poate uneori întârzie să se ridice în picioare, se duc la vârste înaintate în a se ridica în picioare și a merge singuri. Și acestea sunt semne pe care părinții trebuie să le urmărească și să vadă de ce nu arată copilul un mers corect, de ce se împiedică, de ce a întârziat să arate aceste achiziții motorii. Și de obicei aceste lucruri apar pentru că din cele trei componente, primele două putem să le verificăm destul de simplu. Mergem, facem un control vizual și e ok, vedem dacă situația este normală sau dacă nu, adaptăm niște ochelari. Partea cu urechea internă, la fel, un control și vedem dacă otoliții sunt la locul lor și își fac treaba. Dar mai rămâne partea cu sistemul muscular, care e greu de verificat și care dă cele mai mari probleme. Copiii cu o hipotonie musculară îi vom vedea că se împiedică destul de des și sunt copii care au poziții vicioase, au piciorușe strâmbe, au un talvalg. Acești copii ne arată semnele astea de deficit prin căzători. Există investigații amănunțite în momentul în care ajungem la partea musculară? Există. De unde pornim, de fapt? Există testări, există exerciții prin care vedem dacă copilul este ok, dacă le poate face și există un aparațel, odometru, care ne arată cum merge copilul, cum încarcă, ce se întâmplă. Există variante prin care putem să ajungem la concluzia asta destul de repede și simplu. La ce anume se pot aștepta părinții din perspectiva acestei analize? Poate să fie o problemă localizată în zona tălpii piciorului? E vastă. Situația poate să fie de la un simplu talvalg până la probleme de postură. Putem vorbi chiar de o scolioză, de o cifoză care ne poate da. Deci ea poate, practic, să ne ducă în zona În toată această problemă vorbim de dezechilibre periferice. Pentru că în momentul în care vorbim de dezechilibre centrale, acolo știm clar. Avem o situație clar definită, e o problemă de... poate să fie o pareză cerebrală, poate să fie o afecțiune de sindrom care ne dă această situație de hipotonie. Dar astea le știm. Da, ne va spune un neurolog, sunt mult mai evidente decât un copil care, ok, nu are nicio problemă, dar el se împiedică totuși, cade și nu înțelegem de ce. Excludem varianta în care sunt probleme reale și revenim la probleme periferice sau idiopatice, pentru că nu știm cauza exactă și această hipotonie a copilului nu o putem descrie, ok, pentru că. Nu, așa e sistemul lui, așa s-a născut cu informația asta, puțin mai hipoton. Și atunci aceste lucruri le putem vedea doar prin niște testări, așa cum am spus. Printr-un podometru, podograf, ne arată cum încarcă copilul, dacă se duce pe un picior mai mult, dacă nu se duce. Putem să facem o analiză plantară, să vedem dacă piciorușul este ok.
Dacă nu cumva au apărut niște modificări, un valg, un metatarsus adductus, iar e o situație în care copiii se vor împiedica foarte des. În momentul în care avem un metatarsus, piciorușele sunt așa. Când vor dori să meargă mai repede sau să alerge, ei se vor împiedica pentru că nu pot trage de degețele în sus să calce normal și ei se vor împiedica. E o altă situație pe care trebuie să o analizăm și să mergem la un specialist să vedem ce putem face. Se tratează foarte simplu, dacă mergem la timp. Când este timpul să mergem? Adică, cumva, părinții nu vor lăsa niciodată copilul să dea cu capul de pragul de sus, să se împiedice de prea multe ori în viață, îi vor fi alături de fiecare dată, dar cât timp îl lăsăm să-și dea așa, cu ghilimelele de rigoare, cu stângul în dreptul, până când ne dăm seama că s-a împiedicat de 2-3 ori, îl ducem imediat? Există o perioadă intervalul? foarte scurtă, atunci când copilul se ridică în picioare, primele săptămâni e dezechilibrat. E normal. Acolo nu ne așteptăm să stea foarte mult în picioare, să fie super ok. Dar lucrurile astea nu se pot întinde mai mult de 2-3 săptămâni. Ok, deci este un interval corect. Da, dacă frecvența căzăturilor este una mare, trebuie să vedem de ce. Copilul după 2-3 săptămâni începe să fie stabil. Ok, el va mai cădea, se va mai împiedica. Dar dacă după 2-3 pași cade, nu e ok. Că pe parcursul unei zile a căzut de 2, 3, 4 ori, e normal. Asta în primele momente sau în prima lună când s-a ridicat în picioare. Dacă vorbim de copii mai mari, 2, 3, 4 ani, acolo nu există. S-a împiedicat des, e clar că ceva nu e ok. E clar că nu și-a însușit bine mersul și postura de ortostatism. Și atunci trebuie verificat. Nu avem marja de eroare. Ok, lăsăm câteva săptămâni. Nu există. Se întâmplă să primești des în cabinet pacienți cu astfel de afecțiuni, vin părinții și semnalează, copilul meu se împiedică? Da, este foarte des întâlnită situația, dar este asociată cu alte diagnostice. Ok, copiii vin că au văzut părinții că au un talval, că au un genunchi în X, că stau cocoșați. Copiii cu o afecțiune, cu o hipotonie măricică, ei se vor adapta pentru că le e greu să stea în ortostatism, să stea în picioare. Le e greu să își mențină poziția și atunci ei se vor adapta. Multe variante, așa cum am spus, într-o parte, cu un număr mai sus, mai cocoșați, mai aduși de spate, cu genunchii mai apropiați, ca să-și mențină poziția sau să aibă această capacitate în continuare de a sta în picioare, în ortostatism. Fiecare acum se duce în ce postură vicioasă poate. E greu să descriem un standard. Deci se întâmplă des și trebuie dar e să foarte des întâlnită, pentru că majoritatea copiilor din ziua de astăzi sunt mai moi, mai hipotoni. Activitatea lor este mult mai mică. Ieșim în spatele blocului să ne jucăm cu copiii mai mari, înțelegem că s-au schimbat vremurile. Au mai momente de activitate și e normal să se întâmple asta. Eu să știi că te invit să încercăm măcar să ne asortăm și săptămâna viitoare. Îți mulțumesc tare mult pentru informații și te aștept cu drag să revii. Mulțumesc!